Aoleu! Dă spidulețul pe pică! Dă spidulețul pe pică! Cum e? Să fii pe șoseaua Berceni, să-ți dea pe capotă, să-ți îndoaie capota Spitalul Obreja, cu destinație șoseaua Chitilei la capătul tramvaiului. Aoleu! Și de acolo nici nu bine rămâi liber, că ți recomandă Coloseu Mall către drumul Taberei. Aoleu! Speed Taxi 9477. Vă așteptăm în echipa Speed Taxi. Cheamă-mă și voi veni în fiecare